Nămolul Iașilor, în acest an al Domnului 1857, pare mai adânc și mai rece ca oricând, o îmbrățișare cleioasă ce înghite deopotrivă cizmele norodului și roțile trăsurilor boierești. Îl privesc de la fereastra înaltă a conacului Moraru, o fereastră ce seamănă mai mult cu o rană deschisă în zidul gros de piatră, prin care lumea de afară se scurge ca o imagine bolnavă și încețoșată. Ploaia măruntă și deasă bate în geamuri un ritm funebru, un acompaniament nesfârșit pentru tăcerea apăsătoare dinăuntru. Aici, sus, aerul este rarefiat, încărcat de mirosul de ceară lustriită și de praf vechi, dar frigul de afară pătrunde prin fiecare crăpătură, amintindu-mi că nici măcar zidurile acestea solide nu mă pot izola de tristețea lumii. Străzile de jos sunt o scenă a mizeriei, un tablou viu al ierarhiei care ne definește pe toți, iar eu sunt doar o prizonieră într-unul dintre cele mai înalte turnuri ale acestei orânduieli nedrepte, martoră tăcută la suferința pe care o pot doar bănui. Pereții casei mele sunt tapetați cu mătase grea, de culoarea vinului închis, care absoarbe lumina și sunetele, transformând fiecare încăpere într-un mormânt opulent. Mobilierul masiv din lemn de nuc, sculptat cu figuri grotești și motive florale, pare să mă privească cu ochi goi, martor tăcut al anilor mei irosiți. Până și ceasul de perete cu pendulul său auriu nu măsoară timpul, ci îl macină, picurând secundele una câte una, ca niște boabe de otravă într-o cupă plină. Tăcerea de aici nu este una aducătoare de tihnă, ci o tăcere plină de tensiune, o pânză pe care se proiectează umbrele a ceea ce nu se spune niciodată. Scârțâitul podelelor sub pașii cuiva, foșnetul unei rochii pe coridor, toate devin evenimente sonore, într-o lume altminteri mută. Mă simt înconjurată nu de obiecte, ci de gardieni tăcuți, fiecare piesă de mobilier o zăbrea în plus la colivia mea aurită, fiecare umbră o prelungire a supravegherii nevăzute. Slujitorii plutesc prin încăperi ca niște umbre fără chip, cu ochii plecați, dar cu auzul ascuțit ca un pumnal. Fiecare pas al lor este calculat, un foșnet abia auzit pe covoarele groase, o prezență care nu oferă alinare, ci sporea sentimentul de veghere neîncetată. Ei sunt ochii și urechile soțului meu, Vasile Moraru, o rețea invizibilă de spionaj domestic care raportează fiecare oftat, fiecare carte răsfoită, fiecare privire pierdută pe fereastră. Am învățat să trăiesc cu ei așa cum înveți să trăiești cu o boală cronică, conștientă mereu de prezența ei, adaptându-mi fiecare gest și fiecare cuvânt pentru a nu trada nimic. Nu există intimitate, nu există un colț al casei care să fie cu adevărat al meu. Chiar și în singurătatea odăii mele, simt privirile lor imaginare arzându-mi ceafa, o amintire constantă că sunt o proprietate, un obiect de preț care trebuie păzit cu strășnicie. Ritualul de dimineață este prima mea înfrângere a zilei. Slujnica mă ajută să mă îmbrac, iar corsetul este prima temniță în care trupul meu este închis. Îl strânge până când respirația mi se taie, modelându-mi formele după un ideal de frumusețe care nu este al meu, ci al lumii care mă posedă. Rochiile din catifea grea și brocard îmi atârnă pe umeri ca niște giulgiuri scumpe, limitându-mi mișcările, transformându-mă într-o statuie elegantă. Bijuteriile reci pe care Vasile le alege personal îmi înconjoară gâtul și încheieturile ca niște lanțuri sclipitoare. Mă privesc în oglinda venețiană și nu mă recunosc. Văd doar construcția meticuloasă a doamnei Moraru, un simbol al averii și puterii soțului meu, o păpușă perfectă a cărei singură menire este să fie admirată în tăcere. Sufletul meu rămâne ascuns sub straturile de mătase și constrângere, o flacără mică și pâlpâitoare într-un uragan de gheață. Prezența lui Vasile umple casa chiar și atunci când este plecat la divan. Biroul său este un sanctuar interzis, un loc din care emană o autoritate rece, ca un curent de aer de sub o ușă prost închisă. Mirosul de tutun scump și de piele veche se agață de perdele și covoare, o amprentă olfactivă a puterii sale. Îi aud pașii pe coridor și inima începe să-mi bată mai tare, un clopot de alarmă intern pe care nu îl pot opri. Nu este un om al violenței fizice, brutalitatea lui este mult mai subtilă, tesută din tăceri lungi, priviri tăioase și cuvinte cântărite cu o precizie chirurgicală, menită să mă facă să mă simt neînsemnată, o podoabă frumoasă, dar lipsită de intelect sau voință proprie.
El este stăpânul absolut al acestui univers închis, iar eu există doar prin grația lui, o planetă mică și înghețată, forțată să orbiteze în jurul unui soare întunecat și rece, fără a primi însă vreo căldură. Ieri, din tresură, am zărit o scenă care mi-a înghețat sângele în vine. O femeie tânără, cu părul despletit și hainele sfâșiate, era legată de stâlpul infamiei din mijlocul pieței. Norodul se adunase în jur, aruncând cu noroi și cuvinte mai murdare decât noroiul. Nu i-am auzit vina șoptită printre batjocuri, dar știam că păcatul ei fusese probabil iubirea. Privirea ei goală, pierdută într-o lume a durerii în care nimeni nu o putea ajunge, mi s-a întipărit în minte. Aceea este soarta rezervată celor care îndrăznesc să încalce regulile. Pedeapsa nu este doar fizică, ci este un spectacol public, o distrugere metodică a demnității, menită să servească drept avertisment pentru toți ceilalți. Am tras perdeaua de catifea a trăsurii, dar imaginea aceea a rămas cu mine, o premoniție sumbră a consecințelor pe care le poate avea o singură alegere greșită într-o lume care nu iartă niciodată. Seriile petrecute în saloanele boierești sunt o altă formă de tortură, una elegantă și parfumată. Conversațiile sunt un teatru al prefăcătoriei, unde fiecare zâmbet ascunde un calcul și fiecare compliment poartă un ghimpe nevăzut. Stau pe canapelele de pluș cu un pahar de vin neatins în mână și ascult bârfele politice și comploturile mărunte care alcătuiesc viața acestor oameni. Femeile vorbesc despre rochii și baluri, iar bărbații despre moșii și funcții. Nimeni nu vorbește despre cărți, despre idei, despre frământările care zguduie Europa. Sunt o prezență decorativă, un accesoriu al soțului meu, de la care se așteaptă doar să încline din cap și să zâmbească enigmatic. Mă simt ca o fantomă la un ospăț, înconjurată de abundență, dar murind de foame emoțională și intelectuală. Golul din mine devine tot mai mare cu fiecare seară petrecută în acest deșert de suflete. Tânjesc după cărți așa cum un înnecat tânjește după aer. Biblioteca lui Vasile este vastă, dar plină de tratate de drept și registre contabile. Cărțile care mă interesează pe mine, poezia franceză, romanele noi, eseurile filozofice care vorbesc despre libertate și demnitate umană, sunt considerate frivole, chiar periculoase pentru o minte feminină. Le citesc pe furiș, ca pe niște scrisori de dragoste interzise, ascunzându-le sub saltea sau în spatele unor volume groase și plictisitoare. Acele pagini sunt singura mea evadare, singurul loc unde pot întâlni minți care mi înțeleg setea de cunoaștere. Fiecare cuvânt citit este un act de rebeliune tăcută, o afirmare a individualității mele într-o lume care se străduiește din răsputeri să mi-o anihileze. Însă chiar și această mică libertate este plină de frică, teama constantă de a fi descoperită și de a mi se lua și această ultimă fărâmă de alinare. Pe străzile Iașului, vântul schimbării abia începe să sufle. Aud frânturi de conversații purtate de soțul meu și de oaspeții săi, cuvinte precum unire, reformă, unioniști, rostite mereu cu dispreț și teamă. Ei, vechii boieri, se agață de privilegiile lor cu disperarea unor oameni care simt cum pământul le fuge de sub picioare. Văd în acești reformiști o amenințare la întregul lor lumi, o lume construită pe inegalitate și pe tradiții de neclintit. Eu, din colivia mea, privesc această luptă de la distanță, fără să pot lua parte la ea. Dar în inima mea se naște o speranță firavă. Poate că, dacă lumea de afară se poate schimba, există o șansă ca și zidurile închisorii mele să se clatine într-o zi. Este un gând periculos, o sămânță de vis care, dacă ar prinde rădăcini, ar putea distruge totul în jurul meu. Noaptea este cel mai greu. Când conacul se cufundă în întuneric și tăcere, rămân singură cu gândurile mele. Patul imens pare un deșert de gheață, iar absența oricărei călduri umane devine o prezență fizică, dureroasă. Mă uit la reflecția mea în oglinda întulegată și văd o străină cu ochi triști și obosiți. Cine sunt eu, dincolo de numele Moraru? Ce a mai rămas din fata care visa la Paris și la saloanele literare? Vocea mea interioară este un șopot pe care nimeni nu-l aude, un strigă de ajutor pierdut în camerele goale ale sufletului meu. Sentimentul de neputință mă copleșește, o greutate care mi-apasă pieptul și îmi face respirația dificilă. Este o agonie lentă, o moarte tăcută a spiritului pe care o îndur zi de zi, noapte de noapte, fără nicio speranță vizibilă de eliberare.
Zgomotul trăsurii lui Vasile pe pietrișul din curte anunță sfârșitul zilei și începutul unei noi nopți de veghie. Ușa grea de la intrare se închide cu un sunet definitiv, ca ușa unui cavou. Pașii lui răsună pe scara de marmură, fiecare pas o apropiere de mine, o reafirmare a stăpânirii sale asupra casei, asupra vieții mele. Mă prefac că dorm, cu ochii închiși strânsi, sperând să evite orice conversație, orice interacțiune care mi-ar aminti încă o dată de statutul meu. Aerul din cameră devine brusc mai greu, mai rece. Îmi țin respirația, așteptând ca ușa dormitorului să se deschidă și ca prezența lui să umple și acest ultim refugiu. Este un ciclu nesfârșit de frică și resemnare, o viață trăită în umbra unui om care este în același timp soțul și temnicerul meu, fără să bănuiască că undeva, în acest oraș agitat, un alt destin se pregătește să se intersecteze cu al meu. Salonul Palatului Sturța sclipea sub lumina 100 de candelabre, o mare de mătase și bijuterii ce se ondula în ritmul valsului. Eram acolo, în inima acelei lumi, dar mă simțeam mai străină ca oricând, o statuie de gheață într-o rochie de catifea vișinie. Zâmbetele invitaților mi se păreau rânjete, iar conversațiile lor un zumzet lipsit de noimă, la fel de gol ca viața mea. Priveam reflecțiile infinite din oglinzile venețiene și vedeam nenumărate versiuni ale aceleiași femei captive, fiecare zâmbet al ei o minciună atent studiată. Aerul era greu, îmbibat cu parfum de tuberoze și ceară topită, un miros dulceag de descompunere elegantă. Fiecare notă a orchestrei, fiecare foșnet de evantai, fiecare clinchet de pahar de cristal era un cui bătut în sicriul tăcerii mele. Înconjurată de atâta viață, singurătatea mea devenea o prezență fizică, o durere surdă care mi-a apăsat pieptul și îmi scurta respirația, o agonie invizibilă pentru ochii lumii. Soțul meu, Vasile Moraru, stătea în centrul unui cerc de boieri, asemenea unui păianjen în mijlocul pânzei sale. Nu ridica vocea, dar cuvintele sale aveau o greutate care obliga la tăcere. Gesturile sale erau cumpătate, dar pline de o autoritate de necontestat. Oamenii se aplecau spre el, sorbindu-i fiecare silabă, căutându-i aprobarea într-o privire. El era ordinea, tradiția, puterea care ținea această lume în loc. Îl priveam de la distanță și nu vedeam un soț, ci o instituție, o fortăreață de piatră ale cărei ziduri mă striveau. La un moment dat, ochii lui m-au găsit în mulțime. Nu era o privire de afecțiune, ci una de inventar, o verificare scurtă și rece a celei mai de preț posesiuni ale sale. Un gest imperceptibil din cap mi-a poruncit să zâmbesc, o demonstrație publică a supunerii mele, o reafirmare tăcută a faptului că, până și expresia feței mele îi aparținea în totalitate. Atunci l-am văzut. Stătea retras lângă o fereastră înaltă, draperia grea de catifea verde aruncând umbre pe chipul său. Nu purta decorațiile ostentative ale celorlalți bărbați și nu părea interesat de jocurile de putere care se desfășurau în jurul său. Privirea lui nu scana salonul în căutare de aliați, ci părea să străpungă fațada strălucitoare, analizând cu o intensitate aproape dureroasă goliciunea din spatele ei. Se numea Dorin Cernat. Îi auzisem numele șoptit cu dispreț în cercul soțului meu, asociat cu idei periculoase precum unire și reformă. Era un proscris în această lume, un intrus tolerat doar de complezență, a cărui simplă prezență era o sfidare tăcută la tot ceea ce reprezenta Vasile. Nu semăna cu nimeni de acolo, în ochii lui nu era lăcomie sau vanitate, ci o tristețe veche și o flacără de convingere care îl făcea să pară periculos de viu. În acea clipă am încercat să-mi imaginez lumea lui, o lume atât de diferită de a mea. O lume a cărților interzise, citite la lumina lămpii până târziu în noapte, a discuțiilor pătimașe în cafenele obscure, unde cuvintele aveau puterea de a construi sau de a distruge destine. Îl vedeam nu ca pe un boier, ci ca pe un soldat într-un război nevăzut, ale cărei arme erau ideile și a cărui suferință era singurătatea idealistului. Trauma lui nu era una a pierderilor personale, ci a luptei cu un sistem osificat, o bătălie zilnică împotriva inerției și a fricii. El era un om care îndrăznea să viseze, în timp ce eu eram condamnată să retrăiesc la nesfârșit un prezent fără speranță. El lupta pentru libertatea unui neam, iar eu nu aveam curajul să lupt nici măcar pentru libertatea propriului meu suflet, închis în colivia aceasta aurită.
O curiozitate dureroasă, ca o așchie de sticlă sub piele, s-a trezit în mine. Ce anume îl făcea să continue? Ce crezi putea fi atât de puternic încât să-l înfrunte disprețul și pericolul care îl înconjurau? Pentru prima dată în ani de zile, am simțit o dorință arzătoare de a înțelege, de a privi dincolo de suprafața lustruită a lumii mele. Acest impuls era o trădare în sine, o fisură în armura de resemnare pe care o purtam de atâta vreme. Privindu-l pe acest bărbat, am înțeles brusc profunzimea propriei mele lașității. El își risca totul pentru o idee, în timp ce eu nu riscam nimic, pentru că nu mai aveam nimic de pierdut în afara lanțurilor mele. Sentimentul era terifiant și în același timp eliberator, ca prima gură de aer proaspăt după o lungă perioadă de sufocare, o șoaptă a unei posibilități interzise. Ca și cum mi-ar fi simțit gândurile, privirea lui a părăsit scena salonului și s-a oprit asupra mea. Timp de o secundă, care a părut o veșnicie, ochii noștri s-au întâlnit peste marea de capete și zâmbete false. Nu a fost o privire de curtoazie, ci una de recunoaștere profundă, ca și cum ar fi văzut dincolo de rochie și bijuterii, direct în închisoarea sufletului meu. Am simțit cum un fior îmi străbate trupul, un amestec de spaimă și o alinare inexplicabilă. Lumea din jur s-a estompat, zgomotul a amuțit și pentru o clipă am existat doar noi doi prizonieri în lumi diferite care și recunosteau resplovane. Momentul a fost spulberat de mâna rece a lui Vasile care mi s-a așezat pe braț, strângându-mi cu o putere calculată. Vocea lui, un șuieret scăzut lângă urechea mea, a picat o travă. Ce anume îți captivează atenția într-un mod atât de nepotrivit, scumpa mea soție? Zilele ce au urmat acelui bal s-au scurs într-o ceață de neliniște, fiecare umbră părându-mi un spion și fiecare tăcere o acuzație. M-am refugiat în biblioteca unui palat boieresc în timpul unei serate literare anoste, sperând să găsesc alinare printre rândurile tăcute ale cărților. Aerul era greu, încărcat de mirosul de piele veche și praf de secole, un sanctuar unde zgomotul lumii de afară părea să se stingă. Stăteam într-un colț retras, ascuns de umbra unui raft masiv, cu un volum de poezie franceză în poală, degetele mele urmărind versuri pe care ochii mei nu le vedeau cu adevărat. Încercam să mă pierd în acea lume de hârtie, să devin la fel de tăcută și neobservată ca o literă uitată pe o pagină. Însă liniștirea pe care o căutam era una falsă, o simplă pauză între două bătăi ale unei inimi speriate, conștientă că pericolul nu stătea în zgomot, ci în întâlnirile neașteptate care puteau schimba un destin. O umbră a căzut peste paginile cărții și am tresărit, ridicând privirea cu o spaimă bruscă. Era el, Dorin Cernat. Stătea în fața mea, nu cu aroganța boierilor, ci cu o gravitate tăcută care părea să absoarbă puținul aer dintre noi. Inima a început să-mi bată cu o violență dureroasă, un animal prins în cușca coastelor mele. Instinctul, modelat de ani de supunere, mi-a strigat să plec ochii, să închid cartea și să mă retrag cu o reverență politucoasă. Mâinile mi-au înghețat pe coperta de piele, iar respirația mi s-a oprit în gât. Nu a spus nimic preț de o clipă, doar m-a privit cu acea intensitate pe care i-o zărisem la bal, o privire care nu se oprea la suprafață, ci căuta ceva ascuns adânc în interior. Fiecare secundă de tăcere era o eternitate de risc, un pas pe o gheață subțire deasupra unui abis de consecințe pe care nu îndrăzneam nici măcar să mi le imaginez. Vocea lui, joasă și calmă, a spart în cele din urmă tăcerea, dar nu s-a adresat doanei Moraru, ci cititoarei din fața sa. A întrebat ceva despre poetul pe care îl țineam în mână, o întrebare precisă, care trăda o cunoaștere profundă, nu o simplă curiozitate de salon. Am fost atât de șocată de faptul că cineva îmi cerea părerea, o opinie intelectuală, încât pentru o clipă am uitat de frică. Cuvintele mi-au ieșit din gură șovăielnic la început, apoi cu o siguranță regăsită, ca și cum aș fi vorbit o limbă pe care uitasem de mult. Am vorbit despre melancolia versurilor, despre libertatea pe care o evocau și în timp ce vorbeam, am simțit cum o parte din mine, amorțită de ani de tăcere, se trezea la viață. Nu era un flirt, nu era o curtoazie goală, era o întâlnire a două minți, un dialog real într-o lume construită pe monologuri ale puterii și șoapte ale supunerii. În scurta noastră conversație, am simțit cum zidurile închisorii mele se fisurează pentru o clipă.
În ochii lui nu am văzut doar un bărbat, ci o oglindă a propriei mele însetări de cunoaștere și libertate. Exista între noi o înțelegere care nu avea nevoie de cuvinte, o recunoaștere a aceleiași singurătăți, a aceleiași lupte duse în tăcere. A fost un moment de o intimitate atât de profundă și de periculoasă, încât mi-a tăiat răsuflarea. Lumea din jur, cu bârfele și intrigile ei, a dispărut complet, lăsând în urmă doar acest spațiu suspendat în timp, unde doi străini își împărtășeau, fără să o spună, povara aceleiași lumi opresive. Dar conștiința pericolului a revenit ca un val de gheață. Un foșnet pe coridor, un râset auzit mai aproape și vraja s-a rupt, lăsând în urmă doar spaima crudă a ceea ce tocmai s-a întâmplat. S-a retras cu o înclinare scurtă a capului, la fel de brusc cum apăruse, lăsându-mi singură cu ecoul cuvintelor sale și cu tumultul din sufletul meu. Am rămas nemișcată, cu cartea strânsă la piept ca un scut fragil. Degetele îmi tremurau, iar aerul din jur părea brusc irespirabil. Acel scurt dialog, acea conexiune interzisă, fusese ca o gură de aer proaspăt într-un mormânt, dar știam că aerul acela era otrăvit. Nu mi oferise speranță, ci doar conștiința mai acută a propriei mele captivități. Fusesem văzută, fusesem auzită și acest simplu fapt mă făcea acum infinit mai vulnerabilă. Scânteia aprinsă în întunericul bibliotecii nu era una a eliberării, ci flacăra unui incendiu devastator care, știam cu o certitudine terifiantă, avea să mistuie totul în carea sa, lăsând în urmă doar scrum și dezonoare. După întâlnirea din bibliotecă, conacul Moraru a devenit o temniță și mai strâmtă, pereții lui de piatră părând să se apropie pentru a mă sufoca. Cuvintele lui Dorin Cernat îmi răsunau în minte, o melodie interzisă pe care o reascultam la nesfârșit în teatrul tăcutului gândurilor mele. Nu era doar ceea ce spusese, ci felul în care mă privise, ca pe o ființă cu minte și suflet, nu ca pe o podoabă așezată pe un șemineu. Pentru prima dată, cineva îmi deschisese o fereastră într-o cameră în care stăteasem prea mult timp în întuneric și acum aerul de afară, deși rece și periculos, era singurul pe care voiam să-l respir. Fiecare pas al lui Vasile pe coridor, fiecare privire a unei slujnici îmi provoca un fior de gheață. Secretul meu era un bob de otravă pe care îl purtam sub limbă, dulce și mortal în același timp, o promisiune a unei eliberări care putea veni doar prin distrugere. Ne-am reîntâlnit, ca din întâmplare, la o expoziție de pictură într-un salon mai modest, unde atmosfera era mai puțin încărcată de politică și mai mult de artă. Stăteam în fața unui portret al unei femei cu o privire melanholică, o captivă într-un cadru laurit, când l-am simțit apropiindu-se. Nu s-a uitat la mine, ci la tablou și a vorbit cu voce joasă despre cum artistul a reușit să surprindă o întreagă viață de tăcere într-o singură privire. Cuvintele lui erau despre pictură, dar eu știam că vorbea despre mine, despre noi. Am răspuns la fel de codificat, comentând despre umbrele care păreau să închidă personajul într-o închisoare de catifea. A fost o conversație de câteva minute, purtată sub privirile indiferente ale celorlalți, dar pentru noi a fost o mărturisire, o confirmare a legăturii noastre, o atingere a sufletelor peste prăpastia care ne despărțea, pecetluită de o privire fugară ce a promis mai mult decât 1000 de cuvinte. Câteva zile mai târziu, un pachet a sosit pentru mine, adus de un băiat de prăvară. Nu era de la croitoarea să nici de la bijuteriu. Înăuntru, învălit în hârtie simplă, se afla o carte. Era un volum de poezie a unui autor francez proscris, ale cărui versuri vorbeau despre revoluție și libertatea spiritului. Nu era niciun bilet, nici o scrisoare, dar nu era nevoie. Știam de la cine venea. Degetele îmi tremurau în timp ce răsfoiam paginile, până când am găsit, între două file, o floare presată de nu mă mita. Acel mic gest, acea mică pată de culoare într-o lume de griuri, era mai periculos decât orice declarație de dragoste. Cartea însăși era un act de sfidare, un obiect interzis care, dacă ar fi fost găsit de Vasile, ar fi fost dovada incontestabilă a unei trădări nu doar conjugale, ci și intelectuale. Am ascuns-o în cel mai tainic loc pe care îl știam, sub o scândură slăbită a podelei, simțind cum greutatea acelui mic secret devenea ancora întregii mele existențe. Noaptea, când întreaga casă dormea sub respirația grea a stăpânului ei, scoteam cartea din ascunzătoare. La lumina unei singure lumânări care arunca umbre dansatoare pe pereți, cuvintele poetului deveneau vocea lui Dorin. Fiecare vers era o șoaptă, fiecare idee o mângâiere.
Nu citeam doar poezie, absorbeam curajul lui, tristețea lui, speranța lui disperată într-o lume mai bună. Acele ore furate nopții erau singurele momente în care mă simțeam cu adevărat vie, în care Ana Moraru, construcția socială, dispărea, lăsând loc doar Anei, femeia care gândea și simțea. Intimitatea pe care o împărtășeam prin acele pagini era mai profundă decât orice aș fi putut cunoaște vreodată. Era o comuniune a sufletelor captive, o evadare tăcută care mă făcea, în același timp, mai puternică și infinit mai vulnerabilă în fața realității brutale care mă aștepta la răsăritul soarelui, când masca trebuia pusă la loc. Întâlnirile noastre au devenit un ritual periculos, o necesitate la fel de vitală ca aerul. Ne găseam pretexte pentru a fi în același loc, o plimbare prin grădina Copou, unde aleile acoperite de frunze uscate ne ascundeau șoaptele, sau o vizită la o librărie veche, unde mirosul de cărți ne oferea un paravan fragil. Vorbeam puțin, dar fiecare cuvânt era încărcat de o greutate imensă. Nu vorbeam despre noi, ci despre lume, despre nedreptățile care ne înconjurau, despre setea de schimbare care mocnea sub fațada elegantă a Iașului. El îmi descria planurile unioniștilor, iar eu îi vorbeam despre golul din saloanele boierești. Fiecare conversație era ca o piesă adăugată la un mozaic secret, construind o lume care era doar a noastră, un refugiu invizibil în inima unei lumi care ne-ar fi distrus dacă ar fi aflat de existența lui. Frica era permanentă, o umbră care ne urma pașii, dar tocmai ea făcea ca acele clipe furate să fie atât de prețioase. Într-o după-amiază rece de toamnă, pe o alee lăturalnică a grădinii, am depășit pentru prima dată granița ideilor. El mi-a vorbit cu o amărăciune neașteptată despre singurătatea idealistului, despre cum lupta pentru un viitor mai bun îl izolase de prezent, lăsându-l fără nimeni care să înțeleagă cu adevărat sacrificiul. Atunci, pentru o clipă, am uitat de prudență și am mărturisit cu voce stinsă despre cum tăcerea din casa mea era mai asurzitoare decât orice zgomot. Despre cum anii trecuseră peste mine fără să lase în urmă altceva decât o umbră în oglindă. A fost un moment de o vulnerabilitate copleșitoare. Nu mai eram soția boierului Moraru și cărturarul reformist, eram doar doi oameni care își arătau rănile unul altuia. În ochii lui am văzut o compasiune atât de profundă, încât am simțit cum un zid de gheață din jurul inimii mele începea să se topească, lăsându-mă expusă și tremurând. Prezența lui Vasile în casă a devenit tot mai apăsătoare, ca o presiune atmosferică dinaintea unei furtuni violente. Nu cred că bănuia ceva anume, dar simțea, cu instinctul unui stăpân care își cunoaște teritoriul, că ceva s-a schimbat în mine. Tăcerile lui erau mai lungi, privirile mai tăioase. Într-o seară, la cină, în timp ce răsfoia gazeta, a menționat numele lui Dorin Cernat cu un dispreț calculat, numindu-l un agitator periculos, un visător care ar arunca țara în haos pentru niște idei franțuzești. Apoi și-a ridicat ochii spre mine, fixându-mă cu o privire rece de oțel. Am simțit cum sângele îmi îngheață în vene. Am reușit să-mi păstrez o expresie neutră, să înclin din cap aprobator, dar știam că fusese un test, un avertisment. Aerul din cameră s-a umplut de o tensiune aproape palpabilă și eu am înțeles că pânza de păianjen în care trăiam se strângea încet, dar sigur în jurul meu. Nevoia de a-l vedea pe Dorin a devenit o febră, o sete pe care nimic altceva nu o putea stinge. Pericolul nu ne-a îndepărtat, ci ne-a legat și mai strâns, transformând fiecare întâlnire într-un act de sfidare disperată. Am găsit o nouă cale de comunicare, o bătrână care vindea flori în piață și care, pentru câțiva bănuți, era dispusă să poarte mesaje ascunse în buchetele ei. Un trandafir roșu însemna un pericol iminent, o violetă, o întâlnire posibilă într-un loc anume. Viața mea a început să se desfășoare pe două planuri, cel vizibil al doamnei Moraru cu ritualurile sale goale și plictisitoare și cel secret, o lume a semnelor, a șoaptelor și a unei frici constante care îmi făcea inima să bată cu putere. Mă simțeam ca o actriță într-o piesă de teatru macabră, rostind replicile corecte, în timp ce în culise se pregătea o tragedie. Acest joc dublu era epuizant, dar era singurul lucru care mă făcea să mă simt în viață. Într-o seară ne-am întâlnit în sacristia unei biserici vechi și uitate, un loc rece și umed unde doar sfinții de pe pereți ne erau martori. Vorbeam în șoaptă când am auzit pași afară și zgomotul unei chei răsturnându-se în broască. Am înghețat. Preotul, probabil, venise să închidă. Am rămas nemișcați în întuneric, cu respirația tăiată, ascultând pașii care se îndepărtau. Eram prinși înăuntru. În acea tăcere absolută, sub privirile goale ale icoanelor, am simțit pentru prima dată atingerea mâinii lui. Nu a fost o mângâiere pasională, ci un gest de ocrotire, de solidaritate în fața spaimei. Am stat așa, unul lângă altul, ore în șir, până la ivirea zorilor, când ușa a fost descuiată. Acel moment de teroare pură ne-a unit mai mult decât toate cuvintele.
Iluzia că puteam controla riscul s-a spulberat, lăsând în urmă doar certitudinea crudă că eram pe marginea unei prăpăstii. Nu mai exista cale de întoarcere. Fiecare fibră a ființei mele știa acest lucru. Relația cu Dorin nu mai era o simplă curiozitate intelectuală sau o alinare pentru singurătatea mea. Devenise fundamentul existenței mele, singurul punct fix într-un univers care se prăbușea. Dependența mea de el era totală, o nevoie emoțională la fel de puternică precum nevoia de a respira. Gândul de a reveni la viața de dinaintea lui, la tăcerea și resemnarea de dinainte, era de neconceput. Era ca și cum ai cere unui om care a văzut lumina soarelui să se întoarcă de bunăvoie într-o peșteră întunecată. Îl iubeam nu doar pentru cine era el, ci pentru cine devenisem eu alături de el, o femeie care avea curajul să gândească, să simtă și, mai presus de toate, să spere. Această transformare era în același timp salvarea mea și condamnarea mea la moarte. Știam, cu o luciditate dureroasă, că fiecare pas pe care îl făceam spre el m-a apropiat de un final inevitabil și tragic. Ploaia rece de noiembrie nu mai bătea în geamurile conacului, ci direct în sufletul meu. În acea seară am părăsit colivia aurită sub un pretext cusut cu ața albă, o vizită la o verișoară bolnavă pe care nimeni nu s-ar fi obosit să o verifice. Trăsura m-a lăsat pe o uliță lăturalnică, unde noroiul era la fel de adânc ca minciuna mea. Am mers pe jos, cu inima bătându-mi în gât, ca un clopot de alarmă, învelită într-o mantie întunecată, care nu mă putea ascunde de proprii mei ochi. Am ajuns în fața unei case vechi, de negustor, a cărei tăcere părea complice. Ușa s-a deschis înainte să apuc să bat și am intrat într-un antreu îngust, luminat de o singură lumânare. Aerul era rece și mirosea a lemn umed și a ceară. Fiecare pas pe podeaua care scârția era un eco al deciziei mele, un sunet ireversibil care mă îndepărta de viața pe care o cunoșteam și m-a aruncat într-un abis de o frumusețe terifiantă. El mă aștepta într-o odaie mică, la etaj. Focul pâlpâia în sobă, aruncând umbre dansatoare pe pereții goi și pe chipul lui. Nu era nimic din strălucirea saloanelor în acel loc, era doar un refugiu precar, un spațiu furat timpului și lumii. Când m-a văzut, nu a zâmbit. Pe fața lui se citea aceeași furtună de spaimă și dorință care mă mistuia și pe mine. Am rămas în pragul ușii, incapabilă să fac un pas mai departe, incapabilă să respir. Tăcerea dintre noi era mai grea decât toate cuvintele nespuse, o acumulare de luni de priviri furate, de șoapte codificate și de o tensiune care ajunsese la punctul de a se rupe. În ochii lui am văzut nu doar dragostea, ci și conștiința sacrificiului, înțelegerea clară a prețului pe care urma să-l plătim amândoi pentru acel moment. Lumea de afară, cu legile și pedepsele ei, bătea la fereastră odată cu ploarea, dar aici, înăuntru, eram doar noi doi, suspendați între viață și moarte. A făcut un pas spre mine, apoi încă unul și distanța dintre noi s-a topit. Mi-a ridicat mâna și cu o delicatețe care mi-a frânt inima, mi-a dat la o parte gluga mantiei. Degetele lui reci mi-au atins pentru o clipă obrazul și acea atingere a fost ca un fulger care a trezit la viață fiecare nerv amorțit al ființei mele. Am închis ochii, copleșită de o senzație de vulnerabilitate totală. Nu era pasiune, nu încă, era o recunoaștere, o tăcere în care sufletele noastre își mărturiseau înfrângerea în fața unui sentiment mai puternic decât frica, decât onoarea, decât însăși viața. Când m-a sărutat, a fost ca și cum ar fi sărutat o rană, un gest de o tristețe infinită și de o tandrețe disperată. A fost pecetea destinului nostru, un jurământ tăcut făcut pe marginea prăpăstii. În acea odaie, sărăcăcioasă, departe de mătăsurile și catifelele vieții mele, am renunțat la tot ceea ce eram. Cosetul, rochia, bijuteriile, toate au căzut la pământ ca niște straturi de piele moartă, lăsând în urmă doar femeia pe care o țineam ascunsă de atâta vreme. Nu a existat violență în gesturile noastre, ci o urgență febrilă, nevoia desperată de a ne contopi, de a șterge pentru câteva ore granițele care ne despărțeau. A fost o îmbrățișare a două singurătăți, o alinare a unor răni pe care doar noi ni le puteam înțelege. Pentru prima oară în viața mea, trupul meu nu a mai fost o proprietate, un obiect de afișat, ci un sanctuar, un limbaj prin care am putut spune tot ceea ce cuvintele nu îndrăzneau. În brațele lui am fost pentru câteva clipe liberă. O libertate furată, fragilă și efemeră, dar atât de reală, încât știam că aș fi plătit cu viața pentru a o retrăi măcar o dată. Când zorii au început să decoloreze întunericul de la fereastră, realitatea s-a întors ca o lamă de gheață. Stăteam întinși, ascultând ploaia care se oprise și tăcerea care se așternuse peste oraș.
căldura trupurilor noastre nu mai putea alunga frigul care se strecura înapoi în odaie și în sufletele noastre. L-am privit pe Dorin dormind, cu trăsăturile feței destinse, eliberate pentru o clipă de povara luptei sale. O tandrețe dureroasă m-a copleșit, amestecată cu o luciditate terifiantă. Am înțeles în acel moment că ceea ce făcusem nu era un început, ci un sfârșit. Nu ne-am salvat unul pe altul, ne-am condamnat împreună. Fiecare sărut, fiecare mângâiere fusese un cui bătut în propriul nostru sicriu. Frica nu mai era o umbră, ci o certitudine. Părăsind acea casă, știam că nu mă întorceam la viața de dinainte, ci pășeam conștientă spre eșafodul pe care tocmai ni-l construiserăm singuri. Schimbarea a venit pe nesimțite, ca o boare bolnăvicioasă strecurată pe sub ușă. La început a fost doar o oboseală adâncă, o greutate în sânge pe care am pus-o pe seama nopților nedormite și a tensiunii neîncetate. Apoi au urmat valurile de greață dimineața, o revoltă a trupului meu împotriva ritualurilor zilnice, a mirosului de cafea și a parfumului greu din odaie. Am încercat să le ignor, să le ascund sub zâmbete forțate și scuze despre o migrenă persistentă. Dar adevărul creștea în mine, o sămânță de groază care prindea rădăcini în tăcere. Nu era bucuria unei vieți noi, ci certitudinea unei sentințe la moarte. Fiecare zi în care trupul meu se schimba, devenind un martor de necontestat al trădării mele, era un pas mai aproape de eșafod. Acest secret nu mai era doar un gând, o amintire, devenise carne și sânge, o dovadă vie a păcatului meu, care creștea pentru a mă distruge din interior. Disperarea m-a împins să caut ajutor în singurul loc unde șoaptele puteau fi cumpărate, la una dintre slujnicele mai bătrâne, o femeie al cărei chip era o hartă a suferințelor tăcute. I-am strecurat câțiva bănuți de argint în palmă și i-am pus întrebarea cu voța frântă, fără să o privesc în ochi. Nu a arătat nicio surpriză, doar o milă rece, de profesionist. Mi-a confirmat ceea ce știam deja, cu un amestec de leacuri băbești și avertizamente sumbre. Mi-a vorbit despre ierburi care puteau aduce uitarea, dar și moartea. Am refuzat, îngrozită. Din acel moment nu am mai fost singura deținătoare a secretului meu. Îl împărțeam cu o femeie a cărei loialitate era la fel de schimbătoare ca vântul. Vedeam acuzația în ochii ei de fiecare dată când îmi aducea ceaiul, o privire care spunea că viața mea era acum în mâinile ei. Nu eram doar prizoniera soțului meu, eram și ostate ca celei care îmi cunoștea rușina. Vasile a simțit schimbarea înainte ca ea să devină vizibilă. Instinctul lui de stăpân era mai ascuțit decât orice ochi. A început să mă observe cu atenție rece, chirurgicală. La masă, privirea lui zăbovea asupra mea mai mult decât de obicei, analizându-mi paloarea, farfuria neatinsă, gestul brusc cu care îmi duceam mâna la gură. Tăcerile lui au devenit mai lungi și mai grele, pline de întrebări nespuse. Într-o seară mi-a pus mâna pe frunte, sub pretextul de a-mi verifica febra, dar degetele lui erau reci ca gheață, un gest de posesie, nu de grijă. Aerul din conac a devenit irespirabil, fiecare colț părea să aibă ochi, fiecare scârțiit al podelei, un pas al vânătorului care se apropia de prada sa. Nu mai era doar suspiciune în privirea lui, ci o certitudine rece, care se construia încet ca un zid de gheață în jurul meu, așteptând doar o singură fisură pentru a se prăbuși peste mine. Catastrofa nu a venit ca un tunet, ci ca o șoaptă otrăvită. Într-o zi, Vasile a intrat în odaia mea fără să bată la ușă, un gest neobișnuit pentru el care prețuia ritualurile. Nu a spus nimic, doar a deschis pumnul și a lăsat să cadă pe măsuța de toaletă o mică floare presată de nu mă uită. Era identică cu cea pe care o primisem de la Dorin, ascunsă în cartea interzisă. Am simțit cum pământul îmi fuge de sub picioare, slujnica. Femeia căreia îi încredințasem secretul meu trebuie să fi găsit cartea în timpul unei percheziții discrete și o dusese stăpânului. Fața lui Vasile era o mască de calm terifiant. Nu era furie în ochii lui, nu era durere, ci doar triumful rece al unui strateg care tocmai a capturat regina adversarului. A ridicat floarea delicat între două degete și a dus-o la nas. Mirosul reformei, a spus el, are un parfum dulceag de trădare. Tăcerea care a urmat a fost mai asurzitoare decât orice țipăt. În acea seară m-a chemat în biroul său, sanctuarul puterii lui. Stătea în spatele mesei masive din lemn de nuc, iar lumina lămpii îi sculpta fața în umbre dure. Nu a ridicat vocea, a vorbit calm, metodic, ca și cum ar fi dictat o sentință într-un tribunal din care era singurul judecător.
Mi-a expus cu o precizie rece nu doar greșeala mea, ci și consecințele ei. Nu era vorba despre inima lui frântă, ci despre onoarea numelui Moraru. Nu era vorba despre dragoste, ci despre politică. A explicat cum acest scandal, orchestrat cu grijă, îl va distruge pe Dorin Cernat și va arunca o pată de noroi peste întreaga mișcare unionistă. Tu, a spus el, vei fi instrumentul acestei distrugeri, vei fi repudiată și trimisă la o mănăstire unde tăcerea ta va fi veșnică. Cât despre el, iubitul tău cărturar se va confrunta cu o justiție mult mai rapidă. Onoarea mea, a încheiat el, va fi spălată nu cu lacrimile tale, ci cu sângele lui. După ce ușa biroului s-a închis în urma lui, am rămas nemișcată în scaunul greu de piele, incapabilă să respir sau să gândesc. Liniștea care s-a așternut nu era una a păcii, ci vidul de după o explozie, un gol în care ecourile cuvintelor lui Vasile continuau să ricoșeze ca niște cioburi de sticlă. Aerul mirosea a tutun stătut, a ceară și a triumf rece. Privirea mi-a căzut pe propriile mele mâini așezate în poală și mi s-au părut străine, mâinile unei alte femei, o condamnată care își aștepta în tăcere execuția. Nu simțeam durere, nu încă. Simțeam doar un frig absolut, o amorțeală care îmi urca din picioare, înghețându-mi sângele și oprind orice tresărire a inimii. Am înțeles atunci că nu mă condamnase la mănăspire, ci la un mormânt în care aveam să fiu îngropată de vie. Fiecare obiect din acea încăpere, de la cărțile legate în piele la candelabrul de alamă, devenise o piatră de temelie a cavoului meu, martor tăcut la anihilarea mea completă. Zilele care au urmat au fost un teatru al cruzimii perfect regizat. Vasile nu m-a închis, ci m-a expus. M-a obligat să îl însoțesc la slujba de duminică de la mitropolie, unde întreaga boierime a Iașului era adunată. Am mers pe culoarul de marmură rece, agățată de brațul lui, cu capul sus, așa cum mi-a poruncit, în timp ce zeci de ochi mă disecau cu o curiozitate morbidă. Șoaptele se ridicau în urma noastră ca un roi de insecte veninoase. Nimeni nu mă mai privea ca pe doamna Moraru, ci ca pe o curiozitate, o femeie căzută, a cărei sentință fusese deja pronunțată în saloanele unde altădată fusese primită cu reverențe. Mirosul de tămâie mi-a provocat o greață violentă, iar cântările preoților sunau ca un prohod pentru sufletul meu. Am stat nemișcată în strana noastră aurită, o statuie de gheață înveșmântată în catifea, simțind cum fiecare privire mă golea de ultima fărâmă de demnitate, transformându-mă într-un spectacol al rușinii, un avertisment viu pentru toate celelalte. Vestea a ajuns la mine 3 zile mai târziu, nu ca o lovitură de trăsnet, ci ca o picătură de otravă administrată lent. Stăteam la masă, în tăcerea apăsătoare a cinei, când Vasile, răsfoind o gazetă, a comentat cu o nonșalanță studiată despre o încăierare nefericită care avusese loc pe o uliță întunecată. Un duel dezonorant, a spus el, între niște tineri cu sângele prea înfierbântat. Apoi a ridicat privirea spre mine, iar în ochii lui am văzut strălucirea rece a satisfacției. A rostit numele lui Dorin Cernat ca pe o formalitate, adăugând că trupul neînsuflețit fusese găsit abia spre dimineață. Furculița mi-a căzut din mână, producând un clinchet ascuțit pe porțelan. Lumea s-a înclinat, sunetele s-au estompat și am simțit o durere fizică, o sfâșiere adâncă în pântece, acolo unde secretul nostru încă trăia. Nu l-a ucisese într-un duel onorabil, îl ucisese ca pe un tâlhar, în noroi, ștergându-i nu doar viața, ci și numele. În acea noapte și în multe nopți după aceea am rămas trează, cu ochii pironiți în întunericul odăii, purtând un doliu pe care nimeni nu îl putea vedea. Îmi aminteam de el, nu de bărbatul ucis pe o uliță, ci de cel care îmi vorbise despre poezie în lumina caldă a unei biblioteci. Îi revedeam privirea care trecea dincolo de mătase și bijuterii, atingerea mâinii lui în sacristia întunecată, un gest de ocrotire în mijlocul terorii. Am retrăit fiecare cuvânt șoptit, fiecare clipă furată, singurele momente în care fusesem cu adevărat vie. Dragostea noastră nu fusese o greșeală, ci singurul adevăr într-o viață de minciuni. El nu murise pentru un duel, ci pentru îndrăzneala de a vedea în mine o ființă umană. Am plâns fără lacrimi, un plâns sec, interior, care mi-ardea sufletul, o agonie tăcută pentru omul care mi-arătase libertatea doar pentru a mă lăsa să putrezesc într-o închisoare și mai adâncă, bântuită de fantoma a ceea ce ar fi putut fi.
Trăsura care m-a dus spre mănăstire era o cutie neagră, o închisoare mobilă ce mă purta spre destinația finală. Nu mi-am luat rămas bun de nimeni. Am părăsit conacul Moraru, la fel cum intrasem în el cu ani în urmă, ca o proprietate care era mutată dintr-un loc în altul. Pe fereastra acoperită cu o perdea subțire, am privit străzile Iașului pentru ultima oară. Orașul care fusese scena iubirii și a distrugerii mele părea acum indiferent, un decor străin care își continua viața fără mine. Am trecut pe lângă grădina Copou, unde frunzele uscate încă acopereau aleile și o durere ascuțită mi-a străpuns inima. Fiecare colț de stradă era o amintire, fiecare clădire o rană. Când trăsura a părăsit orașul și a luat-o pe drumul de țară, am tras perdeaua și m-am cufundat în întuneric. Nu mai voiam să văd nimic. Lumea mea se încheiase odată cu zidurile acelui oraș. Viața la mănăstire nu era o penitență, ci o ștergere. Hainele de catifea au fost înlocuite cu pânza aspră, care îmi zgâria pielea. Numele meu a fost înlocuit cu cel de soră Agnia, un nume care nu însemna nimic. Zilele se scurgeau identic, marcate doar de clopotele care ne chemau la rugăciune. Tăcerea era legea, o tăcere grea de piatră care umplea coridoarele reci și chiliile goale. Nu era o tăcere a păcii, ci una de resemnare, a spiritelor frânte. Am născut într-o iarnă grea un băiat cu ochii lui Dorin. Mi-a fost luat imediat, dat unor țărani de la o mosie îndepărtată, pentru a fi crescut fără nume și fără istorie. A fost ultima mea legătură cu lumea, ultima mea durere. Am devenit o umbră printre umbre, o femeie fără trecut și fără viitor, a cărei singur scop era să respire și să uite, zi după zi, până când propria mea amintire avea să se stingă complet, la fel ca flacăra unei lumânări într-un curent de Anii au trecut, dar timpul nu a vindecat nimic, doar a adâncit tăcerea. Pereții chiliei mele au auzit o poveste pe care lumea a uitat-o de mult. O poveste despre o iubire care a îndrăznit să înflorească într-un pământ înghețat și despre prețul teribil plătit pentru acea scurtă primăvară. Vasile Moraru a murit în patul său, onorat și respectat, un stâlp al societății până la ultima suflare. Mișcarea unionistă și-a continuat drumul, construită pe sacrificii pe care nimeni nu și le mai amintește. Iar eu am rămas aici, o fantomă care încă mai caută o floare de nu mă uita între paginile unei cărți invizibile. Povestea mea este doar una dintre miile de șoapte prinse între zidurile tăcerii, un ecou al atâtor vieți strivite de o lume care se teme de lumină. Dacă veți apleca urechea la crăpăturile timpului, poate veți mai auzi și altele, la fel de triste, la fel de adevărate.